Doamnelor și domnilor, nota 10 cu Alin Stoica. Si pone, yo te quiero, yo me muero por tu amor. La Profi 24 TV. Si pone en tu boca la miel puso su dolor. Nota 10 cu Alin Stoica. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Astăzi, la Nota 10, am bucuria și emoția de a avea alături nu doar o artistă desăvârșită, ci și partenera mea de viață, Mădălina Stefani Radu. Este soprana care a cucerit scene internaționale, balerina care a dansat în inima Europei, antreprenorul cultural care a adus proiecte inovatoare în România și autoarea care a transpus emoții în cuvinte. A emoționat mii de suflete în turneul Visul, a adus pe scenă un concept vibrant și spectaculos în concertul Capodopera și, poate cel mai aproape de sufletul ei, a contribuit activ la promovarea patrimoniului cultural românesc prin proiectul european cultural dedicat operetei Lăsați-mă să cânt, opereta noastră de suflet. Astăzi o vom descoperi dintr-o perspectivă personală, cu povești inedite și momente de sinceritate. Bine ai venit, iubita mea, la Nota 10. Bine te-am găsit și mulțumesc frumos pentru invitație. Da, vreau să spun că înainte de toate că am emoții duble, mai mari decât cu orice alt invitat și este normal. Ne leagă atât de multe lucruri și avem o istorie împreună. Așa este. Spune-mi, te rog, ce simți, cum te simți? Ușor obosită, pentru că au fost niște perioade destul de aglomerate, cu concerte, cu turneul, cu Visul, cu rolul de soție și mamă, bineînțeles, că toate se întrepătrund. Și mă bucur foarte mult că sunt aici. Și abia aștept să fiu luată la întrebări. Fii sigură că se va întâmpla. Astăzi, la Nota 10, te vom descoase. Bun, prima întrebare. De la balet la operă și antreprenoriat cultural. Ai avut un parcurs artistic impresionant. Nu mai spun că ai scris și o carte, ba chiar mai multe, 2. Ce te-a determinat să explorezi atât de multe domenii ale artei? Am început de la o vârstă fragedă, mai întâi cu muzica, pentru că părinții mei m-au dus la cursuri de muzică, datorită faptului, nu știu dacă să zic datorită faptului sau din cauza faptului că eu cântam foarte mult la bunica pe terasă și au venit vecinii și le-au spus ar trebui să ia cursuri de muzică și să facă ceva în privința aceasta. Acum nu știu dacă era atât de grav ceea ce cântam și trebuia să iau cursuri sau pur și simplu vecinii mei au mirosit acest talent, ca să-i spun așa. Așadar, părinții mei m-au dus la canto. Aveam 6 ani, am fost într-un cor la Palatul Național al Copiilor și după un an de zile mi s-a spus că nu sunt talentată și că ar trebui să mă îndrept către altceva. Bineînțeles că nu am ascultat, am mers mai departe, am început și cursurile de pian și cursurile de balet. După 5 ani de zile am fost la o audiție unde era și prima mea doamnă profesoară, care a ieșit pe coridor după mine și mi-a spus ești extraordinar. Și am zis da, mi-au trebuit doar 5 ani să-mi spuneți acest lucru. Sunt fetița căreia dumneavoastră i-ați spus că nu este talentată și că ar trebui să se îndrepte către alte lucruri. Bineînțeles că am ales atât de multe drumuri datorită faptului că mi-a plăcut și îmi place să explorez arta în toate formele și cotloanele ei și de asta și muzică, și balet, și teorie muzicală, pentru că după toate cursurile, concursurile și perioada liceului am ales facultatea de muzică pe secția de pedagogie muzicală dirijat cor academic, masterul pe stilistică interpretativă,
M-am îndrăgostit de antreprenoriat datorită faptului că am vrut să fac un proiect și am luat niște cursuri. Era un proiect european pe care l-am câștigat cu opereta Lăsați-mă să cânt. Și de fiecare dată când mi-am dorit să fac ceva sau să explorez ceva, am fost extraordinar de deschisă în a învăța, pentru că îmi place, după cum bine să știi, să le știu pe toate și să știu să le fac pe toate. Da, deci ai fost un om tare ambițios și cumva ambiția a fost cea care te-a ghidat un pic așa în viață, adică nu ai renunțat când ți s-a zis, băi, nu se poate, ți s-a închis o ușă Nu și ai conta. zis, eu nu văd ușa asta închisă, eu vreau să merg mai departe și să-mi deschid singură ușa sau ceva de genul ăsta. Nu am perceput așa lucrul acesta, pentru că din dorința pe care o aveam și din iubirea și pasiunea pe care le aveam atunci și le-am păstrat și acum, nu conta foarte mult ceea ce a zis doamna profesoară, pentru că știam că undeva în interiorul meu, când cineva mă întreba ce vreau să fiu atunci când eram mică, eu spuneam doctor de suflete. Nu mireasă, Ce nu frumos. mamă, nu doctor, doctor de suflete. Chiar așa este. Ești doctor de suflete. Pentru că muzica Și vindecă. vreau să mă consider și eu tot un fel de doctor de suflete. Toți suntem, toți cei Prin care vocea cântăm. noastră, prin muzica noastră, prin arta noastră, ajutăm și alți oameni. Și asta Așa este este. cel mai important. Da, foarte frumos. Ce start incredibil și câte lucruri ai putut să faci și câte faci. Mi se pare copleșitor la un moment dat. Adică e și o mare presiune totuși. Nu e numai zâmbete și curcube, multă muncă, multă presiune. Da, dar să știi că nu le-am perceput niciodată așa. Pentru că în familia mea nu a existat sunt prea obosită, este imposibil sau nu se poate. Și atunci nu m-am canalizat pe cât de greu este un lucru sau cât de greu ar fi un lucru, ci mai mult pe am nevoie să ajung în punctul acela pentru că asta este calea pe care eu mi-o doresc. Spectacolul Visul a fost un succes răsunător. Sper. Am fost și eu prezent în sală în foarte multe din concertele din acest turneu. Ce a însemnat pentru tine acest proiect și cum l-ai perceput în raport cu publicul? Visul s-a născut anul trecut, în 2024, pe 7 septembrie la Dales. Mi s-a părut copleșitor publicul, în sensul de reacție, în sensul de feedback. Și atunci am, spun eu, îmbunătățit, am mai adăugat piese pentru că avea doar o oră și puțin și toată lumea mai aștepta. Îți mărturisesc faptul că a fost destul de greu să fac asta, pentru că nu a fost în spatele meu un manager care să aibă deja relațiile aferente succesului, să zic așa, și s-a făcut doar din dorința de a-l face, dorința mea, dorința ta, dorința mamei mele, fix oamenii de care cu adevărat aveam nevoie. A fost greu. Îți mărturisesc acest lucru pentru că au fost persoane care la sfârșitul spectacolului au venit și mi-au zis: te-am văzut doar pe tine pe afiș. Da, bun, cânti frumos, dar ce puteai tu să faci într-o oră și jumătate încât eu să nu mă plictisesc? Toată lumea s-a gândit la acest lucru. A fost și este un concept nou în care luminile nu sunt atât de luminoase pe cât sunt la alte spectacole. Nu există un cuvânt de început, doar un cuvânt de final în care eu mulțumesc. Există o întreagă poveste din care eu nu vreau să ies, pentru că vreau să transmit anumite sentimente, anumite lucruri. Și să creezi o stare. Și să creezi o stare, bineînțeles. Da. Exact ca la rugăciune. Exact așa. Când mergi da. la biserică și lumea stă în rugăciune și nu intervine cu nimic, rămâne în aceeași stare de la început până la sfârșit. Tu ai creat o poveste, așa este. Asta mi-am și dorit. Visul este un spectacol nu doar despre mine, este un spectacol despre inimile care bat la unison cu iubirea, spun eu. Este un spectacol care are părticele din sufletul meu, din femeia care sunt, am fost, voi fi și îmi doresc să devin.
e ceva apropiat, de fapt e ceva izvorât din sufletul meu, pentru că asta mi-am dorit, ca oamenii să cunoască exact sufletul meu așa cum este și să fiu aproape, pentru că uneori să știi că artiștii par extraordinar de intangibili și oamenii nu neapărat că se feresc să se apropie de ei, dar există o anumită limită. Iar eu mi-am dorit prin acest spectacol îi aduci mai aproape de sufletul mai tău. aproape și să le spun că limita nu există, pentru că toți suntem oameni și toți suntem egali. Da. Foarte frumos. A mers în multe orașe visul? Da, în 11, mai exact. Wow! Începând cu București, pe 3 martie, 4 martie Târgoviște, 5 martie Giurgiu, 6 martie Sinaia, 7 martie Buzău, 8 martie Galați, 9 martie Constanța, 11 martie Ploiești, 22 Arad, 24 Iași și acum 30 martie Cluj, sfârșitul. Wow! Mi-am dorit să fie un cadou, pentru că de asta am și lăsat la multe dintre aceste spectacole intrarea liberă. Deși eu sunt cea care am plinit 30 de ani în martie, eu am făcut un cadou publicului meu, vrând să fie așa un imn al iubirii acest spectacol și să spun faptul că vulnerabilitatea nu este sub nicio formă slăbiciune. Așa este, într-adevăr. Știu că lucrezi la un nou proiect intitulat Serafina. Poți să ne oferi câteva detalii despre această inițiativă și ce îți propui să transmiți prin ea? Da, în primul rând Serafina, de la ce vine? De la faptul că în visul toată lumea m-a numit înger și mai ales înger de lumină. Mi-am dat seama că pe scenă am o altă aură, o aură mai luminoasă, care transmite o energie bună. Și atunci de aici vine acest titlu de Serafina. Ce vreau să fac? Vreau să iau toate piesele cunoscute ale tuturor timpurilor, piesele care au scris istorie, cum ar fi, nu știu, I Will Always Love You, I Have Nothing, I Wanna Dance With Somebody, Whitney, deci repertoriul lui Etta James, Whitney Houston, Celine Dion, Lara Fabian. Cele mai puternice voci feminine ale lumii. Da, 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 și cele mai Dar grele ce afiș piese. frumos, inspirat, foarte frumos afișul, mi-a plăcut foarte mult ideea ta. Lumina care iese din sufletul ei, pentru că este o ea. Serafina ce înseamnă de fapt? Înger de lumină, Înger nu? de lumină, da. Da, superb, ce afiș, puternic. Mulțumesc. Da, și mă uit, zici că ești tu în afiș, chiar seamănă cu tine. Da. Foarte frumos. Vor fi și invitați, pentru că nu mai vreau să fie un one-woman show ca visul. Și vor fi momente foarte, foarte frumoase, spun eu. Plus că aș fi prima care ar face acest lucru. Da. Datorită faptului că am ales foarte multe piese extraordinar de grele. Cele mai grele piese ale lumii, practic. Pe care să le cânt nimeni nu a cântat așa, concert. în același concert legat, una după alta, să cânți atâtea piese de o dificultate maximă. Este. Da, este impresionant, te felicit pentru că este o mare provocare. Mulțumesc. Până la urmă. Este Astea o mare îmi plac. provocare și sunt sigur că o să-ți iasă. Am așa toată credința. Îmi place să că fac lucruri pe care nu le-au făcut și ceilalți. Da, întotdeauna să fii originală. Autentic. Ce este capodopera? Da. Capodopera este un mesaj transmis publicului de a veni alături de operă. Capodopera, în capodopera e vorba de interpreți tineri, autentici, cunoscuți, care dau un mesaj de veniți, ascultați, fiți alături de noi. Este practic o șansă de a acorda, adică e o șansă acordată tinerilor Și nu să numai. cânte alături totuși de niște nume și niște artiști mai experimentați care au cântat pe scene deja și au o anumită experiență. Așa și atunci, este. făcând combinația asta, punându-i pe scenă lângă acești oameni, cumva și acești tineri, pe lângă promovare și imagine, Își vor dori mai mult. să învețe
și să adauge încă o cărămidă în dezvoltarea lor pe Da, mai da. departe și, bineînțeles, să încurajăm să facă asta. Da, Da. este un proiect extraordinar. Eu spun că e un proiect frumos. Bine, după cum știi, experiența este foarte importantă, pentru că Experiența degeaba este cea cânti mai extraordinar de bine în sala de studiu sau acasă. Da, poți repeta zile În între duș. câte 10 ore. Până la urmă, scena este adevărul și îți arată Scena te călește de și exact mai unde ales le ești ca această nivel. exprimare artistică Da, continuă, da. care ar trebui să existe pentru că de acolo îți dai seama ce mai trebuie să îmbunătățești. Atenție, tot timpul un artist trebuie să învețe și are nevoie să muncească constant pentru că, așa cum spunea maestra mea, vocea nu este haină pe care să o pui în cui și să rămână acolo, să o iei de unde ai lăsat-o. Vara trecută sau iarna trecută. Și atunci, ăsta e mesajul pe care dorim să-l dăm amândoi. Experiența este importantă. Ai avut ocazia să cânți pe scene internaționale și să colaborezi cu artiști de renume. Care a fost totuși cel mai memorabil moment din cariera ta internațională? Momentul în care am pășit pe scena de la Paris, Disney Paris. Disneyland-ul este tărâmul copiilor, tărâmul copilăriei și a fost pentru mine prima dată, după mult timp, când m-am simțit cu adevărat artist. Pentru că eram înconjurată de foarte mulți artiști, înconjurată de oameni care au ajuns acolo muncind, la fel ca și mine. Și atunci a fost foarte, cum să spun, am fost foarte recunoscătoare pentru această binecuvântare. Într-adevăr, au fost foarte multe momente în care am cântat, poate pe scene mult mai mari decât Disneyland, dar pentru mine, să zic așa, au aceeași intensitate. Pentru că ceea ce dăruiesc este la fel și pe scena de la Milano și aici, pe acest scaun. Așa ar trebui să fie pentru toată lumea, pentru că dăruirea aceasta trebuie să fie constantă și la fel, în orice situație și în orice loc. Da, super, super amintire și într-adevăr puternică. Spune-mi, te rog, din câte am înțeles, totuși visul nu o să rămână numai aici, adică nu s-a terminat visul cu acest turneu și aceste concerte. Am înțeles că o să fie și un album, visul, Da. cu piesele, Da. exact cu spectacolul. Exact după ce se termină acest turneu, o să fie CD-ul cu visul, o să aibă și părțile de text pe care le-am înregistrat, cu melodiile care urmează fiecărui text, exact așa cum a fost Iar în părțile de show. text pe care le-ai înregistrat vor fi și scrise cumva, în așa? Nu, doar Nu. audio. Vrei audio pentru ca experiența să fie una adevărat. Exact, ca și cum ar fi în sală. Să-i pună da, foarte frumos. Pe lângă cariera artistică, ai scris și o carte la doar 22 de ani. Așa este. Iar apoi ai mai scris o carte, cred că la 27 de ani, dacă nu mă înșel. Da, două. Da. Alma și Crăciunul lui Nicolas. Chiar două cărți. Deci la 27 de ani ai scris două cărți. Da. Așa este. M-a Uite, vizitat muza mai des. Da. Ce te-a inspirat să pui gândurile pe hârtie și cum a fost această experiență pentru tine și despre ce este vorba în cărți? Prima carte se numește Stephanie. Este singurul nume pe care îl dau în respectiva carte. S-a născut din neputința de a-ți spune că te iubesc. Pentru că... Doamnelor și domnilor, m-au luat transpirațiile. Mă așez un pic mai bine. Era mai important să te păstrezi ca prieten decât să-ți spun că te iubesc și să te pierd total. Nu simțeam că este momentul. Eu atunci eram singură, însă tu erai într-o relație și nu era corect față de persoana cu care erai atunci. Și știu că am ajuns acasă, era o zi de august și am început să scriu. Atenție, eu scriam la o carte deja de 3 ani de zile. Când am ajuns acasă, am șters absolut tot ce am scris în cei 3 ani de zile și am scris cartea integral într-o singură noapte. Iar dimineață am trimis-o la editură și într-o lună era acasă în brațele mele.
Este o conversație cu sufletul meu, care la început este bărbat, este mult mai în vârstă decât mine și pe măsură ce recunosc anumite lucruri pe care nu le-am făcut, nu neapărat tocmai bine, dar nu le-am făcut așa cum mi-aș fi dorit poate să le fac sau așa cum aș fi dorit să le fac după ce mi-am dat seama cum ar fi trebuit să arate sau să sune. Pe măsură ce le recunosc, începe să aibă din nou 22 de primăveri, așa cum am spus, și să ajungă la chipul pe care eu îl aveam în acel moment. În prima parte este despre copilăria mea, despre faptul că am învățat de la mama să fiu un om puternic, am învățat de la bunica să fiu o femeie extraordinară, am fost crescută de 4 femei, iar în cea de-a doua parte, despre tine, deși nu am spus niciun nume, spuneam să-mi alin sufletul. Și era tot așa, exact cum am spus, din neputința aceasta de a spune, de a vorbi, pentru că, cunoscându-mă, știi foarte bine că mă exprim mai bine în scris decât față în față. Mi este mai ușor să le aranjez pe hârtie decât da, e mai ușor să-ți găsești cuvintele în scris, am înțeles. Da, s-a depășit momentul. Foarte frumos și foarte romantic și îți mulțumesc frumos pentru tot ce mi-ai oferit. Și eu mulțumesc. În acești ani. A fost un schimb. Povestește-mi un pic despre melodia ta, melodia compusă de tine, Regalo di Natale, și despre experiența ta din Italia cu această melodie. Ce s-a întâmplat? Unde ai fost? Am înțeles că ai ajuns în finală cu această melodie într-o competiție foarte importantă și ai luat și un premiu, dar te las pe tine să povestești totul de la început. Da. Regalul din Natale a venit de undeva de sus, cu siguranță, pentru că, deși mi-aparține, nu mi-aparține. Am fost o punte între mesajul lui Dumnezeu și această afișare în fața publicului a melodiei, a creației pe care mi-a trimis-o. Da, a fost un concurs de creație organizat pentru sanctitatea sa, Papa Francisc, în Italia. Am scris această piesă, sau mai bine zis capodoperă, așa au numit-o italienii, capodoperă, în 10 minute. Spun asta pentru că imediat după ce ai închis apelul, ca să înțelegeți, Alin a primit un apel în care se spunea că există un concurs de creație pentru cei până în 30 de ani. Da. Și eu mă încadram și atunci, după ce el a terminat acest apel, eu m-am apucat doar să spun ține copilul, am fugit în cealaltă cameră, mi-am luat telefonul și am început efectiv să scriu. După 5 minute, în toată euforia aia care exista în jurul meu și în toată concentrarea aia care era acolo, l-am auzit pe Alin spunându-mi că nu mai avem pâine în casă. Nu mai e pâine. Și trebuie să mănânce copilul. Și țin minte că m-am încălțat repede, am coborât și înainte de a ieși din scară, mulțumesc lui Dumnezeu că am fost inspirată, m-am așezat pe trepte și am înregistrat efectiv piesa pe telefon. Cu vocea, înregistrat cu vocea, da. Ce a venit de la Dumnezeu, linia melodică. Da. Ideea e că eu am văzut, am ascultat și nu mi-a venit să cred și, într-adevăr, ea a făcut într-un timp atât de scurt această piesă. Lucru pe care nu-l crede nimeni, că este incredibil. Dar așa a fost o inspirație divină. A venit de sus, asta e clar, și cred în chestia asta pentru că am văzut cu ochii mei și am ascultat. N-avea de unde să vină în atât de puțin timp o asemenea capodoperă. Nu era ca și cum avea la sertara pregătit, ia poftim o capodoperă, o piesă superbă. Să știi că mi-aș dori ca acest lucru care mi s-a întâmplat mie să se întâmple tuturor. Doamne, ăștia să ți se întâmple mai des. Doamne, acum nu știu cât de des primesc această binecuvântare, îți dai seama, dar trebuie să fie o anumită stare în care ești pregătită să primești ceea ce... Mi-a povestit că după ce a înregistrat-o repede pe telefon,
că bine că am făcut asta, când m-am Mi-am dus la pâine uitat-o. și când m-am întors și am intrat în scară, uitasem, nu mai știam. Nu mi mai aminteam Nu mai mi-aminteam. absolut nimic. Gândiți-vă că eu pe telefon când am scris cuvânt cu cuvânt, n-am modificat absolut niciun cuvânt pe care l-am scris. Deci a venit muzica cu tot cu text. Ca să înțelegeți nivelul inspirației divine. Da. Wow! Da. A fost unul dintre cele mai mari cadouri pe care le-am primit de la Da. Doamne. Da, noi am primit multe, am fost generoși. Da. Bun. Și după acest lucru am trimis înregistrarea din scară lui Daniel Mușetoiu, care de la este MD vărul meu Sound. și stă în Suedia, are un studio de înregistrări și el este un profesionist, Desăvârșit. inginer de sunet și un producător extraordinar. Și el a orchestrat-o. A orchestrat-o, da. Și a orchestrat-o atât de frumos. După ce Da. am orchestrat-o, am trimis-o la concursul de la Vatican, unde a intrat în cele 16 piese alese din toată lumea. Da. Am ajuns în Italia, am cântat. Aceste 16 piese erau piesele semifinaliste. Am intrat în cele 8 Piese din finală. și în cele 4 care au luat premiul din toată lumea. Unde s-a România întâmplat asta? având- La Roma, la Vatican? La Roma. La Roma și concursul a fost organizat de sanctitatea sa, nu? Era concursul la cererea sanctității sale pentru concertul din Natale. Concerto di Natale, concorso di Natale. Da. Da, impresionant. Da, și după cum bine spuneam, în cele 4 premii, România a luat premiul pentru maestrie vocală tehnică. Nu România, tu ai luat premiul pentru România. Dar tu reprezinți România, asta e altceva. Da. România foarte des, pentru că mă simt aici, acasă și e țara mea cu care mă mândresc. Așa este. Noi toți o iubim, că de-aia am și rămas aici și vezi bine că încercăm să facem și să aducem frumos cultură în această țară și să demonstrăm că, Domne, se poate, da? Deci se poate și așa. Se poate. Să știi că românii sunt cei mai inventivi, cei mai talentați și cei mai frumoși din lume, pentru că acolo unde zici, wow, ce interpretare frumoasă, cu siguranță este ori un român, o româncă, ori părinții sunt Eu cred că români, poporul nostru adică, este un popor iubit de Dumnezeu. Cu siguranță. De asta e și atât de frumoasă România. Da. Că tot ai povestit despre această piesă minunată, aș vrea să te invit să cânți această piesă și să ne încânți. Așadar, Stefani Radu cu Regalo di Natale. Dite a Dio che io sono felice, che il mio cuore è pieno di luce, che sento il suo braccio divino ogni giorno che mi è dato per vivere.
Wow, ce piesă impresionantă, deși eu știu și am ascultat-o de atâtea ori, nu știu, ajunge acolo în suflet și sunt sigur că și la dumneavoastră a ajuns în suflete și chiar vă rog să lăsați un gând, să ne scrieți, să ne spuneți cum vi s-a părut această piesă, cum vi se pare această piesă, dacă vă emoționează, dacă vă trezește ceva în suflet. Mergem mai departe. Spune-mi, te rog, ești atât artistă cât și antreprenor. Cum reușești să îmbini creativitatea cu spiritul managerial în proiectele tale? Ești foarte optimist. Nu știu dacă am reușit să fac asta. Pentru că și ca manager sunt tot artist. După cum bine vezi. Nu poți scoate Nu, sub nicio formă, nu. artistul din manager, nu? Nu. Nu. Cu greu. Totuși, nu e... Și eu sunt artist, dar nu am... Sunt și eu un bun organizator, sunt bun pe foarte multe chestii, dar mai mult totuși ce implică artisticul. Tu poți să mergi mai departe, tu chiar ești un bun negociator, tu chiar ești un manager, ai putea fi un impresar, ai putea fi un, adică tu știi să scrii proiecte culturale, tu știi să prezinți și să câștigi poate proiecte culturale, deci e totuși o diferență, adică e și asta un talent, e și asta e un har, e și, bineînțeles, studiu, că ai făcut totuși studii în acest sens. Da, îmi place să învăț și să mă perfecționez. Sper să pot să le îmbin și să le despart, efectiv, pentru că un bun artist nu este un bun manager, iar un bun manager nu o să fie niciodată artist. Măi, asta spui Și tu, dar uite că tu mi-asum ești asta. bună la toate și ai scris și o carte, ai scris și 3 cărți, Crăciunul lui Nicolas, n-am vorbit de Crăciunul lui Nicolas Da, dar și e de Alma. tot în zona artei. Da, tot în zona Am artei. scris-o, dar am scris-o pentru sufletul meu. Uite, lucrezi și la Opera Națională din București, ești consultant artistic pe Da. partea de marketing. Promovarea artiștilor, da. Deci, câte lucruri, wow! Despre ce este vorba în Alma și în Crăciunul lui Nicolas? Sunt niște cărți pentru copii, nu-i așa? Da. Alma, Prințesa Sufletului. Este o poveste în care există un război acolo unde ea stătea și s-a mutat alături de părinții ei ca să scape și crescând a crescut și dorința de a opri acest război. S-a întors acasă, a reușit să facă acest lucru prin faptul că și-a ascultat inima și i-a făcut și pe cei care se certau să-și asculte inima și să înțeleagă că, ok, singur ești puternic, dar împreună vei fi întotdeauna mult, mult mai puternic. Da, e o lecție pe care trebuie să o învățăm cu toții, mai ales în vremurile astea când parcă ne-am îndepărtat unii de alții puțin și am uitat că, de fapt, puterea nu constă în singurătatea și în a fi egoist, constă în a fi împreună, în a ne ajuta, în a ne iubi, în a se susține și cu siguranță împreună suntem mult mai puternici. Da, plus că puterea nu înseamnă a avea. Puterea înseamnă a fi, a trăi, a iubi, pentru că, din păcate, sau nu știu cum să spun, plecăm la fel toți. Venim la fel și plecăm la fel. Există vreo întâmplare amuzantă din turneele tale pe care ai vrea să o împărtășești cu noi sau din copilăria ta sau ceva amuzant? Eu știu una, dar vreau să te las pe tine să văd ce spui și spun și eu pe urmă ce mi-aduc aminte așa din poveștile tale. Da, au fost foarte multe întâmplări amuzante. În general, am simțul ăsta al umorului și încerc să pun o energie frumoasă, deși sunt foarte obosită. Când sunt extraordinar de obosită, sunt foarte amuzantă, ca să știți. Pentru că la mine este fă rai din ceea ce ai și haz de necaz. Nu știu să-ți spun, chiar nu știu să-ți spun un moment așa haios. Eu am sunat-o Te rog pe tine. ieri pe mama ta
Și am discutat un pic cu mama ta și am stat așa un pic și a zis că nu mi-aduc aminte așa ce moment ar fi amuzant neapărat, dar s-a gândit la ceva și a apucat-o râsul, știi, și râdea, știi? Și mi-a dat seama că, și îmi spune, nu, dacă râzi înseamnă că e ceva acolo. Măi, râdea cu poftă, că își aducea aminte cât de bosunflată erai și cât de nu-ți convenea că te-a pus în Italia să mergi foarte mult pe jos, undeva la Cinque Terre mi-a spus că ați mers. Și că la un moment dat te-a pus că nu-i departe, că e aproape, ceva de genul și că ai mers pe jos și dacă n-ai bombănit tot drumul și ai fost bosunflată și nu ți-a convenit nimic și stăteai supărată, ea a încercat să facă poze și așa și ei s-a părut amuzant, că mamă ce amuzant a fost, știi? Da, bine, asta din viața noastră, că dacă ar fi să spun acum momentele amuzante, mi-aș aminti de Crăciun, primul Crăciun împreună, Ce mi-a de făcut, foarte Doamne! multe momente, așa că Ce nu știu mi-a dacă, putut face? nu știu cât vrei să dăm din casă. Da. Așa în turnee, de fapt, și în plecările acestea, să știi că, deși atunci când sunt obosită sunt un om amuzant care face haz de necaz, mă concentrez foarte mult ca totul să iasă foarte bine și nu mai bag în seamă așa, poate nu e un lucru bun, lucrurile care se întâmplă în jurul meu. Da. Mă canalizez și uite să știi că acum vorbind cu tine, realizez faptul că nu cred că au fost momente în care m-am bucurat pe deplin de ceea ce am realizat. Pentru că la mine a fost tot timpul o călătorie în care am ajuns într-un loc, trebuie să merg mai departe. Am ajuns și în acel loc, trebuie să merg și mai departe, și mai departe, și mai departe. Cu fiecare stație în care s-a oprit trenul meu, nu am coborât nicăieri să mă bucur de peisaj. Și poate acest lucru e un lucru pe care ar trebui nu neapărat să-l schimb, dar să-l valorific mai mult. Și totuși ce s-a întâmplat atunci în Italia? Cât ai mers, domne? Cât a fost de... O oră și ceva. Că tu ești un om răbdător, adică... Da, așa crezi tu. Așa crezi tu. Uite, nu am știut să mă bucur de lucrurile astea pe care mama mi le-a dăruit. Pentru că noi, pe lângă turneele pe care le făceam cu baletul și muzica, înainte de a fi mamă, soție și un artist care a terminat studiile, mama strângea bănuți și mă ducea în fiecare an în 3-4 călătorii de acest gen și bineînțeles că își dorea să vizităm cât mai mult, să vedem cât mai multe locuri frumoase și să punctăm lucrurile importante. Pentru că nu își permitea să stăm foarte mult ca să putem să mergem într-un ritm mai puțin alert. Dar eu întotdeauna am fost așa bosunflată când am mers cu ea, deși acum nu-mi dau seama de ce. Aha. De ce? Pentru că e frumos să te plimbi, e frumos să mergi și să vizitezi, e frumos să descoperi niște lucruri pe care nu le ai tot timpul la îndemână. Da. Iar acum îmi dau seama că ar fi trebuit să fiu atunci mult mai recunoscătoare. Da, să fiu în... Să trăiesc în prezent, da. Povestește-mi despre Nicolas Alin Stoica. Da. Ce înseamnă pentru tine Nicolas? Cea mai mare împlinire. Desăvârșirea unei femei. Asta înseamnă, de fapt, punctul cel mai înalt în cariera unei femei. Și când zic cariera unei femei, mă refer strict la femeie, nu la ceea ce face la job sau ceea ce poate să realizeze la job. Este într-adevăr uimitor că mă uit la el cât a crescut, nu vine să cred, parcă Da, el îl timpul țineam trece într-o mult prea palmă repede. așa. Și este într-adevăr uimitor, mi se pare cea mai mare realizare a noastră de până acum. Este. Nicolas, copilul nostru. Are 3 ani acum și nu știu, zboară timpul prea repede, parcă. Mult prea repede. Pare că o săptămână trece mai greu decât trece un an. Însă pentru el facem foarte multe lucruri și ne inspiră să facem. Tu ai scris cartea Crăciunului Nicolas, am făcut proiectul Crăciunului Nicolas, unde am
La E sărbătorii prin cântec. Cum știm noi mai sărbătorim bine? prin cântec pe 6 decembrie, când e ziua lui de nume. E deja tradiție acest Și concert. deja tradiția concertului Sala Dales. Nicolas, Da. cu invitați de marcă, facem un concert de Crăciun întotdeauna bine primit de către oameni și văd că suntem norocoși și binecuvântați să fim o familie iubită. Așa este. Iar Nicolas este extraordinar. Bine Te-a să schimbat rolul acesta de mamă ca om? Da, bineînțeles. Ești altă persoană față de cum erai înainte de Nicolas? E mult spus altă persoană. Sunt persoana care am avut nevoie să devin. Pentru că pentru un copil nu poți fi niciodată pregătit sau îndeajuns de pregătit, iar ceea ce oferă copilul atunci când vine este, pe de-o parte, o greutate, pentru că pe umerii tăi, ca părinte, stă o mare greutate. Nu știu cum să-ți explic acest lucru. Este ceva divin, care să știi că nu are nevoie de foarte multe cuvinte. E o parte din mine, din noi, este un mod al lui Dumnezeu de a spune există miracole, eu exist, pentru că să crească efectiv viață în pântece, apoi să țin în brațe acea viață pe care Dumnezeu a pus-o, a zămislit-o în interiorul unei femei, cu ajutorul bărbatului, bineînțeles, pentru că noi nu putem să fim mame fără voi și tați voi fără noi. Adică este cel mai mare exemplu că împreună suntem puternici, și împreună creăm. Și împreună suntem Dumnezeu. Exact. Mult spus, împreună suntem adică Dumnezeu. Nu există Dumnezeu și împreună putem Dumnezeu este crea, în adică fiecare nu om. suntem noi Dumnezeu. Da. Înțelegi? Da. Nu știu dacă m-a schimbat. Poate m-a făcut să fiu un pic mai conștientă. Puțin mai anxioasă, pentru că nu mă gândeam înainte de Nicolas la multe lucruri, cum ar fi dacă mâine nu mai sunt, ce se întâmplă. Iar Nicolas, și în general un copil, este cel mai mare proiect din viața unui om. Nicolas este cel mai mare proiect al meu. Un proiect la care nu pot renunța, un proiect care nu a venit cu detalii și informații care să mă ajute. Am primit instrucțiunile după ce l-am ținut în brațe și le primesc pe parcurs, dar singurul lucru pe care l-am înțeles într-un mod evident este că un copil are nevoie doar de iubire. Așa este. Excluzând, mâncarea, casa și alte lucruri, doar de iubire. Acolo este, de fapt, fericirea. Acolo este bucuria și împlinirea unui copil. Da. Să fie iubit. Are nevoie să fie iubit, are nevoie să fie alături de el și ascultat. Atât. Mie mi se pare că cea mai pură și adevărată formă de iubire este momentul când îl văd când te ia în brațe, când îți spune mama și te pupă. Da. Și practic ăla este te iubesc cu lui. Și se uită la tine cum nu poți să-ți imaginezi. Și în momentul ăla eu simt că e cea mai pură și cea mai frumoasă formă de iubire care există. Pentru că este un moment în care acel boț de lumină, iartă-mă că te întrerup, te privește ca pe cea mai importantă persoană din univers, universul lui. Ce simți în momentul ăla când face copilul așa ceva? Tu ce simți? Că am văzut că de multe ori ești impresionată până la lacrimi. Da, normal, pentru că este un schimb de energie pe care îl înțelegem doar noi doi. Îi simți iubirea aia profundă și sinceră? Bineînțeles. Este o extensie a sufletului meu, Nicolas. Chiar o extensie. Da. Este lumină. Toți copiii noștri sunt lumina noastră și viitorul nostru. Până la urmă, eu cred că asta e cea mai mare moștenire pe care o lăsăm pe pământ. Nu ce acumulăm, nu ce adunăm în viața asta, pentru că până și casa în care trăiești, nu mai zic de mașini, că alea se duc repede, să zicem, casa în care trăiești, la un moment dat, după ce nu mai ești, poate să trăiască alții în ea și să fie
altora, nu mai contează. Sau poate să fie dărâmată, sau uite, poate să existe un război, Asta o e singurul pandemie. lucru pe care îl Singurul lucru lăsăm, pe da. care îl poți lăsa și ești conștient că îl lași este copilul. Așa este. Hai să mergem la rubrica Dă-ți notă. Trecem la lucruri mai, Serioase? da, mai interesante. Ia. Eu o să spun niște întrebări și tu va dau trebui să-ți acorzi o notă? niște note sau o notă. Spune-mi, te rog, uite, primul subiect, cariera mea de până acum. Ce notă merită? 7. Mamă, cât o răutate! Dar de ce e atât de agresivă Pentru și că de sunt foarte ambițioasă? perfecționistă și pentru că nu consider că am ajuns în punctul în care să zic merit 10. Și nu cred că o să ajung în punctul ăla în care o să zic merit 10. Wow, bravo! Da. Creativitatea mea, bine, nu a mea, a ta. Dar înțelegi care este subiectul. 7. Nu sunt Doamne îndeajuns de creativă. Nu mă cred- simt îndeajuns de creativă. Eu nu cred că a cunoscut un om mai creativ. Oameni buni, a scris 3 cărți, cântă, e consultant artistic la Opera Națională pe partea de așa, marketing. E antreprenor, are... Doamne, deci nu știu... Da. Ce nu știu Nu să sunt fac. deloc creativ. Așa consider Alții eu. oameni până la 30 de ani n-au atâtea realizări acum, să fim serioși. Eu zic că Nu ești e foarte suficient. exigentă cu 7. Știu. Da. În ceea ce mă privește, sunt foarte exigentă. Probabil că nici n-aș fi ajuns la un anumit nivel, nu zic la nivelul la care visez, dacă nu mă bazam mereu pe ambiție și pe propria mea muncă. Mă știi foarte bine că sunt un om care nu cere ajutorul și un om care ar face orice să se descurce singur, ceea ce nu este un lucru foarte bun, dacă mă întreb pe mine acum. Capacitatea mea de a inspira alți oameni. 8. Și știu de ce e 8, pentru că 8 este infinitul. Nu Asta e neapărat de nota pe care o asta. acord eu. Inspiră foarte mulți oameni. Da, dar să știi că nu mi-aș fi dat o notă atât de mare, cred eu, dacă nu aveam scrise emoțiile oamenilor și spuse mai ales. Pentru că sunt foarte multe persoane care mi-au mărturisit faptul că le sunt inspirație și să știi că în perioada aceasta în care exemplele nu prea mai există, eu mă bucur să fiu numită exemplu. Vreau să-i mulțumesc din suflet mamei Mădălinei, Mihaela Radu. Mulțumim, dragă doamnă, pentru acest copil, pentru educația asta, pentru atâtea lucruri pe care le-a învățat și pentru că a fost dusă să învețe, nu? La atâtea Da, dar să știi că și muzică ușoară, educația... balet. Da, și educația, pe lângă faptul că am primit o educație destul de severă în familie, în sensul de a ști să mă port, de a ști să vorbesc, de a ști să nu deranjez, de a ști să obțin lucrurile pe propria muncă. Asta e ce am primit din familie, dar educația se și învață și se și face singur, adică înveți din mers. Pentru că pot să spun că sunt empatică, pot să spun că sunt îngrozitor, și este un mare cuvânt, îngrozitor de atentă la detalii și la ceea ce transmit, la ceea ce emit și la ceea ce primesc. Asta e, doamnelor și domnilor, Zodia Pești, ce să-i faci? Da. Sunt un pește atipic, să știi, Da, cu ascendent în leu. următorul subiect. Autoironia mea. Ce notă merită? 10! În sfârșit, doamnelor și domnilor, nota 10! S-a auzit, s-a strigat. Da, nu există om care să facă mai mult haz de necaz de propria persoană și un om care să fie un dușman mai mare decât îmi sunt eu mie. Deci, 10. Da. Acum ultimul subiect e un pic mai delicat, la care trebuie să acorzi o notă, dar parcă n-aș spune chiar așa cum voiam să spun. Vreau să zic fericirea mea în acest moment.
Dar fericirea este ceva trecător, ceva care trece. Parcă aș schimba cu bucuria mea Nu. în acest moment. Să știi că fericirea este o alegere și mereu am spus asta. Pentru că atunci când alegi să fii fericit, e alegerea ta. Este starea ta și energia ta pe care o pui în momentul prezent. Pentru că dacă eu mă canalizez pe ceea ce nu am, sau pe ceea ce nu am încă, sau pe ceea ce aș putea îmbunătăți, bineînțeles, aici clar nu aleg fericirea. Dar dacă eu mă canalizez pe faptul că, nu știu, spre exemplu, am ieșit în parc și cineva mi-a dăruit o floare dintr-un, nu știu, cireș înflorit, eu aleg să fiu fericită, să mă bucur. Iar bucuria și fericirea, să știi că sunt aproape același lucru pentru mine. Mulțumesc pentru această lămurire. Nu avem o notă aici, mergem mai departe. Mergem la rubrica cutia, nota 10, deși nu este o cutie, este un bol, dar este cutia, nota 10, că așa am vrut eu să o denumesc. Avem aici Bomboane nu-mi dădeai. Avem aici 10 întrebări și aș vrea să extragi o întrebare de aici. Te rog frumos. Ia să vedem. Ia, te rog. Așa, ia citește-o cu voce. Citesc eu sau tu? Citește-o tu, te rog. Ia! Dacă ai putea interpreta orice rol dintr-o operă, indiferent de tipul vocii, care ar fi acela? Este un răspuns foarte simplu. Pentru că, fără falsă modestie, pot interpreta orice îmi doresc și orice partitură. Asta mulțumesc lui Dumnezeu și mai ales maestrilor care au pus o cărămidă la artistul edificiu, cum îmi place mie să spun, Stefanie Radu. Sincer să fiu, nu știu dacă opera mă împlinește. Pentru că eu nu aș fi capabilă să fac ce faci tu. Mi-am dat seama că sunt un om liber, un om care nu respectă regulile și care nu și-ar dori să fie îngrădit. Și atunci, de la Carmen până la Violeta Valerii, de la Liu până la, nu știu, Dalila, toate sunt roluri pe care aș putea să le cânt, pe care aș putea să le aleg, datorită oamenilor care m-au învățat și datorită talentului pe care Dumnezeu l-a pus în mine înainte de a veni pe pământ. Da, frumos. O pun la loc? Te rog. Iau acasă cu mine? Poți să faci ce vrei, dacă vrei să o ții. Mergem mai departe la rubrica Juriul nota 10. Aici vei evalua niște artiști și aici sper să meargă rapid, știi? Nu știu dacă sunt în măsură să fac asta. Dar hai să vedem. Acum haide, acum dacă nu, sper să nu se supere nimeni. Bineînțeles că aceste note sunt ale noastre, adică ce ne-a inspirat pe noi. Nu înseamnă că oamenii ăia sunt de nota aia, în niciun caz. Mă bagi în pușca leilor. Definește pe cineva, nu. Aici nu trebuie să ne supărăm. E pur și simplu, pentru mine, artistul ăla e de 10, ăsta e mai puțin. Ăsta e mai important pentru mine, ăsta e mai puțin important. Bineînțeles că e alegerea ta dacă vrei să dai sau nu notă, poți să te abții. Maria Callas. Nu o să meargă atât de repede cum credeam. Infinit. Infinit. Bun. O notă infinită. Eugenia Moldoveanu. Tot infinit. Mamă, deci avem niște note. Luciano Pavarotti. 9. 9! Doamnelor și domnilor, aici se încheie emisiunea, o să mă ascund sub această așa. Cum să fie Luciano Pavarotti de nota 9, iubire? Știi de ce? Mă supăr. Așa îți spune. Pentru că s-a dus prea repede și pentru că ne-a privat mult prea repede de ceea ce avea să dăruiască. Dar ne-a și bucurat atât de mult sufletele. C'est la vie. 9. Doamne și domnilor, avem un război contra tenorilor.
Nu e adevărat că nu e eu așa. atunci când o să cresc, o să vreau să fiu tenor. Știi că asta e dorința. Montserrat Caballé. Tot infinit. Tot infinit. Deci toate sopranele au infinit. Astea tenorii sunt mai jos. Placido Domingo. Ce se întâmplă? Nu știu ce să zic, că încă trăiește. Ne abținem. Să-l țină Dumnezeu sănătos, 9. 9. Bun. Ciprian Porumbescu. 10. 10. S-a strigat 10 pentru Ciprian Porumbescu. Infinit. Pentru că creația pe care a lăsat-o este de neprețuit. Gheorghe Zanfir. Infinit. Wow. Whitney Houston. Mă abțin. Se abține. Whitney Houston la fel s-a dus foarte repede. Nu asta este problema. Bineînțeles că fiecare își face alegerile aferente în viață și trăiește cu ele, dar mi se pare că au fost niște alegeri care au distrus acel suflet frumos mult prea repede. Așa este. Loredana Groza. Pas. Andra. Pas. Delia. Pas. Păi, dar de ce? De ce nu le dai o notă? Pentru că nu sunt în măsură. Plus că mie nu-mi place să dau note și știi foarte bine, dacă ne-am naște din aceiași părinți și am trăit și am lucrat și am muncit în același mod toți, poate atunci ar fi un barem dintre ăsta după care să ne ghidăm. Dar în acest moment nu vreau să discut despre aceste persoane. Le apreciez munca și ceea ce fac, dar nu consider că sunt în măsură să le dau o notă. Foarte frumos. Acum aș dori să-ți spun întrebarea mea finală. Dacă ai putea trimite un mesaj către tine, cea care începea primul tău proiect artistic, ce îi spune? Sau dacă ai putea vorbi cu tine în primul tău moment pe scenă sau înainte de scenă, ce ți-ai spune? Ce mesaj ți-ai transmite? Nimic. Wow, răspunsul ăsta nu l-am mai avut. Nimic, pentru că eu nu vreau să mă întorc în trecut să fac absolut nicio schimbare. Asta ar însemna să fac o schimbare. Asta ar însemna să îmi fac munca mai ușoară. Pentru că dacă m-aș întoarce și mi-aș spune o să reușești, n-aș munci atât. Aș zice, ok, ajung acolo, deci nu mai contează cum sau cât de repede sau cât de lent. Și atunci, orice schimbare pe care eu aș face-o asupra mea, nu m-ar mai aduce aici, la destinația asta la care sunt astăzi. Ca omul care sunt astăzi, ca artistul care sunt astăzi, ca tot. Și acum o să te rog să te uiți în camera aceea. Așa. Și să spui, să transmiți un mesaj de suflet oamenilor care ne urmăresc și oamenilor care te urmăresc și te iubesc. Da. Fiți iubire, fiți lumină, alegeți întotdeauna cu sufletul, pentru că asta este important în viață, să ne hrănim sufletul, să ne hrănim mintea și iubiți-vă, pentru că indiferent de cine este în dreapta sau în stânga dumneavoastră, contează cine este în interior. Și trebuie să trăiți doar cu dumneavoastră. Și atunci trebuie să vă mulțumiți și să vă iubiți și să vă alegeți și să faceți din fiecare zi pe care o aveți o zi în care să răspândiți bucuria. Da, foarte frumos. Madalina Stefani Radu, ești de nota 10. Atât? Doar de atât? Aș vrea să-ți acord această diplomă tare mult. în semn de respect. Mulțumesc din suflet, mai că mi-am rupt rochea. Am primit o diplomă, e foarte frumoasă. M-am descurcat cu grafica. Mulțumesc din suflet. Cu mare drag.
Și mulțumesc pentru invitație, o să las aici. Îți mulțumesc că ai fost alături de noi. Eu mulțumesc. Și eu să te invit să, în finalul acestei emisiuni, să Să vă mai interpretezi minunatul tău cântec Visul, care este o compoziție a lui Cătălin Nene, dar versurile ți versurile. aparțin. Da. Și să-ți mulțumesc încă o dată, nu numai pentru această emisiune, ci pentru lumina și tot dragostea pe care ai adus-o în viața mea. Îți mulțumesc din toată inima. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost emisiunea Nota 10 cu Alin Stoica. Am avut un invitat special astăzi, cel mai special invitat pe care puteam să-l am. Vă las în interpretarea minunată a soției mele. La revedere! Cândva te voi scrie cu iubire, de vei dori
Doamnelor și domnilor, nota 10 cu Alin Stoica. Si pone, yo te quiero, yo me muero por tu amor. La Profi 24 TV. Pone en tu boca la miel puso su dolor. Nota 10 cu Alin Stoica.